with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one. There will always be a place for you by my side, day or night. You know that. Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit pe canalul de pescuit Gigant Fish Team. Astăzi, împreună cu prietenul meu Ciprian. Salutare, Ciprian! Am ieșit la o partidă de pescuit la crap pe Dunărea Veche. Ciprian e nou în ale pescuitului la crap, Nu prea știu eu, dar azi îl prind sigur. dar Sigur, îl voi învăța. Așa cum v-am spus, am ieșit pe Dunărea Veche, am localizat ceva crap pe sonar și sperăm să avem activitate, Ciprian, și să rupem azi. Mai sunt prin zonă și membrii de-ai noștri, au prins și ei. Haideți să prezint și echipamentul de primăvară cu care pescuiesc. Așa cum ați văzut și în episodul trecut, lansetele Trabuco Vanadia. M-ați întrebat și în comentariile episodului trecut de aceste lansete. Aceste lansete nu se mai fabrică, dar echivalentul lor sunt Trabuco Astore ISO Hunter. Aceeași acțiune, tot putere de aruncare, sunt cam identici. Mulnete Daiwa de 5000, fir textil și Manotechnic Bistec de 0,3, un plumb cu arc, momitor de 60 de grame, cârlige Carp Spirit numărul 6, iar pe firul de păr de la cărlic folosesc porumbul de la Cook cu miere. În momitor voi pune un TTX tot de la Cook, acest TTX îl folosesc, împreună cu Wild Carp Concept de fructe și un sirop de porumb de la Senzor. Dar oricum tot echipamentul pe care îl folosesc vă las în descrierea clipului link-uri cu tot echipamentul de la partenerii noștri, la Total Fishing. De asemenea, nu uitați și de codul de reducere de la partenerii noștri pentru urmăritorii noștri de pe canal. Codul de reducere este GPT5. Deci introduceți-l în comenzile online și veți avea reducere de 5%. Cipri, dăm bătaie? Hai, că abia aștept. Vreau să prind unul. Vreau să te văd cum te luți cu un crap. Hai să-i dăm bătaie, să vom pescui cu 4 lansete. În mală am localizat pești undeva în mală, în prag sunt. Deci nu vom arunca departe. Și așteptăm. Astăzi se anunță și o zi destul de ploioasă. Azi noaptea a plouat în continuu. Dar am luat Mary Fisher-ul, avem căldură, Webasto, înăuntru avem 24 de grade. Hai să ne apucăm de treabă, că sună și telefonul de dimineață, să prindem pești.
Cam așa, Cipri, nu? Da. După aia mai larg nu mai erau. Dă-le jos aici. Dragi prieteni, și între timp ne-am mutat acolo pe Dunăre, nu am avut nicio trăsătură. Bine, și presiunea atmosferică și ploaia asta care a început cu siguranță influențează trăsăturile crapilor. Am venit undeva pe canal, e un pic mai dos. Îl așteptăm să vedem ce se va întâmpla și aici și sperăm să vă prezentăm capturi astăzi. Nu, Cipri? Trebuie, n-are. Hai, primul tu îl prinzi. Să vedem. Dar primul l-ai prins tu, dar ai intrat în creangă. Am mai fost între timp, am mai fost pe canal în sus, am avut o singură trăsătură, dar a intrat în cioate, a intrat. Acum ne-am mutat, am văzut pe sonar ceva pești și suntem încrezători că vom prinde. Ia uitați trăsătură. Și l-am luat. Este? Este. Am intrat înăuntru că e un frigălău afară și o ploaie. A scăpat. A scăpat. Am venit târziu. Eram înăuntru și am văzut trăsătura dinăuntru. Aveam nici un minut n-aveam. Început promițător. Bine că a tras. E un frigălău afară și o ploaie. Hai, continuăm, Cipri. Trăsătura a venit din malul de vis-a-vis, de lângă stuf. Deci el circulă pe prag. Ia uitați trăsătura din nou. Și pe asta am aruncat-o în malul de vis-a-vis. Și l-am luat. Este. Deci din malul de vis-a-vis. Hai să vedem pe unde îl scoatem. Cred că e și mare. Stai să mă dau că mă plouă. Ia. Un crap frumos. Stai așa. Dar frumos. Imediat vă arăt și crapul la cameră. Primul crap. Ia uitați. Hai, început promițător. Este a doua trăsătură de pe acest loc. Am două lansete aruncate în malul de vis-a-vis. Una e pe mijloc și prima este în malul unde suntem ancorați. Trăsăturile au venit doar din malul de vis-a-vis, cea de pe mijloc și cea de pe malul nostru. Nu
nu am avut nicio trăsătură, deci se pare că pe acolo circulă crapul, așa că voi arunca și celelalte lansete tot în malul de vis-a-vis. Și să așteptăm, să vedem, să sperăm că vor mai veni crapi. Aici, nu? Aha. Eu, Da. Ia-l, Marian. aha, este. Este, bravo. Este și frumos. Ăla e. Oho. Exact. N-am mai apucat pe asta să o arunc. Eu, ce frumos. Să o arunc în prag. Și am lăsat-o aici unde am văzut pe sonar. Dar de când trage? Ai văzut, Cipri? Da, da, a ciugulit-o, A ciugulit-o și tot. Și într-un final... Bine, bine. Ia uite ce frumos. Hai și acum aruncă la una, scot și o unul și... Ia cu minciocul. Stai mai frumos. Stai. Este, Mariane. Este. Ăsta e altceva. Stai să zbor. Dă-l în barcă, dă-l în barcă. Stai. Oho, ce frumos este. Perfect, în buza de jos. La două pe fir de păr. Ia să vă arăt așa super crap. Ia. Altceva? Frumos, Cipri. Hai. Altceva? Când te-ai apucat să schimbi butelia, atunci a tras. Hai, ce frumos. Că trebuie să zic de fiecare dată. Următorul, ia trage. Iar trăsătură. Hai. L-ai luat? L-am luat. Este, mă! Tocmai vrem să ne facem ceva de mâncare. Și e frumos ăsta. Super lucrează și mulineta și bățul. Am văzut mai devreme la episodul trecut că m-ați întrebat de aceste mulinete de la Daiwa. Aceste mulinete se numesc wow, ce trage! Daiwa BG Black 6000, dar sunt niște mulinete care mi le-a luat prietenul meu Cătălin Scărătescu din Italia. În țară am văzut că nu se găsesc. De aceea v-am lăsat în clipul trecut doar link-ul cu mulinetele Shimano. Am pe celălalt set de lansete un Shimano 5500 Ultegra. Oho, dar e frumos. Asta tot din mal a venit, din malul de vis-a-vis. Niște mulinete finuțe, chiar lucrează ok. Dar din păcate nu se găsesc la noi. Mai mare asta? Cred că da. Ia, pregătește minciocul. Uite ce. Auzi ce frumos e. Uite-le. Oho, frumos. Urmează și ăla de 15 kg. Da. Hai. Ăla-i. Dă-l în barcă, Cipri. Dar cred că trebuie să slăbești pieptul. Am slăbit. Super partidă și pe ploaia asta. Ia uitați ce e.
Ce crap frumos. Fă și mie o poză, Cipri, că ia uitați încă o trăsătură. Iar? Hai Cipri, hai vină tu. Ia-l Cipri. Că a mai venit un crap. I-a dat lui Ciprian să tragă și el. Intrăm aici și prin cameră să se vadă. L-am luat. L-ai luat? Bravo! Ciprian e bucătar. Face o carne la ceaun. Se zbate, e al doilea crab Cipri care îl tragi la ansetă. Anul trecut ai mai tras unul, dar nu l-ai scos. Pe ăsta Asta e acum. așa, tragi în sus. Acum iar în sus. Vezi să nu se ducă peste aia la altă, știi? Ținu. E mare rău, nu? E mare? Foarte bine, să te chinuie. Așa, așa, așa. Ușor, nu trebuie să grăbești cu el. Dă-l ială în jos vârful, mulinează-l. Așa, așa, așa. N-are nimic, lasă ea fie. Hai că pe ăsta l scos, nu te grăbești. Nu te grăbești că n-ai de ce. N-are nimic. Așa, ușor. Îl scoți, îl scoți. Ușor. Așa, așa. E foarte bine așa. Lasă-l ușor să obosească. Hai, ușor. Ușor, nu te grăbi cu el. Că n-are unde să fugă. Ce să fugă, bă? Are 10 kg? Hai, ridică-l un pic în sus, iar mai de 2 mâini. Ușor, ușor, nu-l forța, nu-l forța, Cipri. Lasă, lasă-l că el obosește. Vino jos dacă vrei. Plouă. Așa. Plouă, nu, dar nu mai contează. Așa, hai. Ușor. Nu trage, nu-l forța, nu-l forța, nu-l forța. Așa, acum când poți. Da, se slăbește el, nu când trage el să-i tragi și tu, că el... Da, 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 să nu-i dai Aha, uite așa, uite așa, uite ce frumos. Bravo, bravo, mișto? Dai mare. Așa, așa, iar dă, acum iar un pic. Așa, iar dă-l în jos. Așa, ușor, ușor în sus, ușor, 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 ușor. El vine, deci nu trebuie să-l forțezi. Așa, ușor. Hai că vin cu minciolul. Nu-l forța, nu-l forța că vin. Așa, nu lăsa la motor. Unde-i? Tocmai că e. Așa, n-are nimic. Uite-l, uite-l în față. L-ai văzut? Hai, hai, Știi ce hai. mare e? E mare? Hai, lasă-l ușor. Ușor, că nu te grăbește nimeni. Așa, dă-i în sus, în sus, în sus, ușor, dar ușor. Trage el. Mamă. Te țin și pe tine în ploaie mare. Hai, n-are nimic. E mare. Am venit la pește. Eu am băgat piciorul în gălea. Am văzut. Hai, hai, hai. Oh, e! Hai, hai, primul crab, Cipri, nu trebuie să-l scapi. N-are nicio șansă. Hai. Nu-l forța, nu-l forța. Așa, așa, apleci vârful după el când simți că trage tare. Așa, așa, așa. Hai, dă-l în sus. Așa. Așa, o ce frumos e. Așa, iar. Bine, mă, l-am prins! L-am luat! E prima lui! Da! Prima lui din tot sezonul! Am avut unul, dar l-am ratat!
Ia de Cipri lanseta, pune acolo și dă-i piedica. Așa. Și pune pe suport. Gata. Așa. Arde oala. Arde oala, lasă oala, crapul. Bă, ești nebun, ce crap am prins! Este lanseta. Ma. Aha, perfect era, din buda de jos, prins. Bă, ce, dacă e mai de sus e mai nasol? Da, asta nu se rupe. Altceva? Ia arată-l Ciprian și la cameră. De aici. Așa? Așa, arată-l acolo la cameră. Mai din spate, că ăsta ocupă toată camera. Ia uitați băieți aici. Bravo, Ciprian. Și primul e cât de cât mărișor. Primul crap al tău. Mai mare. N-am mai prins crap până acum, eu mai mult pe caras. Bravo, Cipri. Hai să-ți fac o poză. Ia stai să-ți fac o poză cu el. La ce tare, dragi. Te obosește, mă. Iertați, da. Uite. Ia, fii atent la ea. Du-te să dai cu mâna pe ea și când zic eu ei. Tot la asta am prins, nu? La următoarea. Dragi prieteni, și Ciprian e la primul crap. Anul trecut am mai avut o tentativă, a mai fost cu mine odată. Și de acolo l-a scăpat Andrei. Dar acum l-am prins și primul abia am început. Primul e mai greu, că după aia curg unul după altul. Ciprian e vecin cu mine la Mila 23, chiar gard în gard. Deci acum mă urmăresc, Cipri. Când vezi că am plecat, direct în barcă primul. Primul. Înaintea ta. Frumos drill-ul, nu? Păi, te trezești cu mine în barcă. Experiență frumoasă. Da, și crap a fost destul de mărișor. Are undeva la 5 kg, are crapul. Da, e chiar dacă e vremea asta cum e, plouă, suflă vântul, ne întoarce spatele, ne-a legat de stuf, ne mai rupe stuful. O ieșire superbă. Și acum mai prindem unul, maxim 5 minute și mai scoatem unul, fără probleme. Hai că le mai schimb la ultimele două, să le schimb momitor, că sigur nu mai are. Și revenim cu noi capturi, Cipri. Păi, o să vedeți ce mai prindem azi. Data viitoare te-a prins la cea una acolo, data viitoare direct, lănțet. Direct îl iau cu tot. Asta, nu. No. Pentru sănătatea emoțională. Aha. Ia, lasă-l, pune mâna pe ea. Hai, Ciprian, că e rândul tău. Îl iau. Hai, poate mai trage. Trage sigur. L-ai văzut pe ăsta dinăuntru? Da. Acolo. Am luat țeapă. Băi, dar nu vreau să... Nu mai ciugulește. Uite, uite. Ia, pune mâna pe el. Uite și aia altă. Uite, două trag. Eu l-am luat, Cipri. Cipri era la o lansetă, eu la o lansetă. Dacă îmi trage, stai că le-am și eu. Oho. Hai. Deci în același timp pe două lanse trăgea. Eu m-am dus pe lansetă, Cipri pe lansetă. La mine mi-am doit-o. A tras? Da. Hai să luăm doi. Dubleu să facem. Hai. Ia uite-le ce frumoase. Ia uite ce frumoase, Cipri. Ia uite-le. Wow. Ăsta e cel mai mare. Oho, m-a cam întrecut. Ia, bagă minciocul pe ei. Altceva. Altă categorie aici. Wow. Uite, vezi cum am lăsat? Uite cum. Da, lasă că e... Mamă, dar ce frumos este. Asta e ce trebuie. A venit un crab mare. Ia uite-le. Ia. Hai să nu mă mai las să întoarcă.
Oh, monstru, Cipri! Altceva? Ouleu, nu pot să ridic. Stai că se rupe, nu așa, nu. Nu așa, dă-l... Ia stai și când avem loc amândoi aici. Hop. Altă categorie, altceva. Oh, ce frumos! Ia ține un pic. Ține să-l las asta aici. Wow, dar ce crap frumos am prins! Asta era de fapt la mine, dar... Păi nu era tine, la altul era altul, erai cu mâna pe aia. S-a răzgândit, a schimbat lanseta. Nu-i nimic, vine și la mine. Ia uite la ce crap frumos! Galben! Oho. Ia uitați! Ia uitați, dragi prieteni! O splendoare de crap! Ia fă în Cipri niște poze și după aia. Ia. Wow, Ciprian, ia-le! Ușor! Este! L-am luat! Mai ce, nu mai țipa. Mai țipa că în toată balta. Bravo, Ciprian! Este? Este cum? Și Ciprian? Am luat. A luat primul cap-coadă, Ciprian, ăsta e. Vezi că e pe partea asta, așa? Așa. Hai că te înveți, hai, ieși acolo. Comună Minciocu, așa fac pescarii. Hai că eu nu te ajut. Așa, ține de cotor. Așa fac pescarii, Ciprian, comună Minciocu, comună lanseta. Dacă l-ai scos singur, gata. Ești profesor. Ăsta e primul crab, Ciprian, cap-coadă singur. Ai văzut? L-am luat. Dar mai stăm puțin, poate mai iau. Bravo, Ciprian, hai, las camera și te ajut. Ia stai să-l filmezi. Ia. Uite. E frumos? Frumos. Ia uite. Chiar frumos. Bravo, Cipri, bate cuba. Ai. Dragi prieteni, uitați-l pe Ciprian cum stă ochi și urechi. Ele. Ochi și urechi la lansetă. Păi n-ai văzut cum mi-a tras aia? Gata, Ciprian, injecția-i făcută. Călare pe ei. Singur ai sărit la gras. Da, dar n-am sonar, n-am o... Nostru, ai văzut locuri am legate. ăla cu pătrățele care arată, nu știu ce mi-arată. El ai Tetris, nu-i sonar. Unde ăla? Arată pești în cadă, dar merge. Merge, gata, ia uitați. Ochi și urechi, nici nu mai stă cu mine de vorbă, numai cu ochii la lansete, acolo stă. Am treabă, s-o ocupat. Da, aici oricum o vreme urâtă, tot rafale de vânt puternice. Acum văd că s-a mai potolit, a plouat toată ziua. Nu mai e așa. Nu se putea pescui, doar cu o cabinată, altfel nu aveai cum ați pescui. Pe bastul duduie, ia să vedem cât e. A fost setat pe 27 de grade, dar cred că sunt vreo 24 înăuntru. Dar e bine, e cald. E cald. Frumos. Mai stăm, o să mai stăm puțin și strângem lansetele. Poate mai avem vreo trăsătură. După care strângem lansetele și plecăm la Mila 23. Dacă nu aveam treabă mâine la Tulcea, Aici rămâne. aici dormeam. Și la noapte. Se prinde noaptea, nu? Da, cum? Și noaptea. E bine, e cald și bine aici în barcă, geamurile aburite. Aici Ciprian a făcut o friptură, a mâncat. A fost o ieșire superbă. Patul e pregătit aici, dar numai că nu rămân. Și ce vrea tras? Ia. Tot aia care am prins. Ia uitați, lasă. Lasă să o întindă, că ai văzut cum. Lasă-o întindă, lasă. Aha, am văzut. E acolo. Lasă-o întindă, dacă o întinde... De 3 ore aș fi de acum. Ochi și urechi, Ciprian. Uite. Ia, păi fii cu mâna pe el. L-ai luat? Păi, nu-l iau eu. Bravo, Ciprian. Nu l-am, s-a dus. Trebuia să-l mai lași, mă. Păi, Eu dar am n-am văzut. avut. Nu, trebuia. Păi de-aia, dar nu l-ai înțepat că nu trebuie. Trebuia să-l mai las, un doa e bine. Mai stăm puțin. Nu mai plecăm, mă? Mai stăm puțin. Păi îmi chemă barcă de la Mila Cipri
Și tu rămâi aici, chem o barcă să mă ia, tu rămâi aici, nu mai pleci. Nu, că-l prind. Nu mai arunca pe aia, că rămân. Da, pe aici se răzmai. Da. Bun, dacă mai prindem un crap, prindem sigur, a venit. Revenim, mai stăm un pic. Nu știu, 20 de minute, după care plecăm spre Mila 23. Mamă, dar ce... L-am simțit. L-ai simțit, da? Dragi prieteni, și am ajuns la final de partidă. A fost o ieșire, una pe stal, dar pe final am mai scos unul. Da, încă unul. Unul l-am scăpat. A fost o ieșire superbă. Dacă dimineața am venit așa cu inima înduită, bătea vântul, știam că va ploua, știam. Am găsit crapii aici pe canal, cam singura zonă a fost. Noi tot ne-am mutat. Dacă rămâneam în acest loc, cu siguranță aveam capturi mult mai multe, trăsături mult mai multe. Dar ne-am mutat, tot am schimbat vreo 4-5 locuri. Am prins aici, iar ne-am mutat pe Dunăre. N-am prins, am venit înapoi. Iar am luat 2 crapi și acea ratare, ultima care a avut-o Ciprian. Eu mă bucur tare mult că a prins Ciprian și sper să-i făcut injecția. Nu? Tot, nu? Că mai vii mai și pe mine, nu? Că mi-ai făcut injecția. Injecția e făcută, nu mai scap. Ne apucăm de crap de pescuit. Finul Ciprian, gata, ești pescar de crap. Mă bag de crap, nu mai. Am luat-o cu carasul, anul ăsta cu crapul. Gata, fac pescar. Am învățat ușor, a scos primul crap al lui care îl scoate singur, cap-coadă, cu mișor, cu tot. Și mare, da, crap mare. Asta a fost o partidă superbă. El trebuie căutat în această perioadă. Săptămâna trecută l-am găsit pe un canal mult mai sus de locul acesta. Dar între timp s-au mutat, nu mai sunt acolo. Au mai fost 2 zile, ieri și alaltăieri. Am fost cu Țuzu, tot la fel, am căutat crapul, nu are să se prinde decât 1-2, restul ciortani. El se mută, migrează, în această perioadă migrează și trebuie căutat. Trebuie căutat cu sonarul, așa cum am arătat și în episodul trecut. Acum pe barca asta am un Garmin mult mai slăbuț decât Solix-ul 12. Îi văd și pe aici, chiar i-am văzut și de adevăr s-a dovedit a fi pește și i-am prins. Trebuie localizat cu sonarul, asta este cheia succesului primăvara și mutat după el până îl localizați pe sonar și insistat pe acel loc. Nu știu, cum a fost Ciprian pentru tine? Foarte bine, păi am prins 2 pești. 2 pești. Am și scăpat, dar 2 am scos. 2 ai scos. De mari. Așa că dacă vă plac episoadele noastre, ele vor continua, seria aceasta de pescuit la crap primăvara. Și nu uitați să ne dați un like la aceste episoade, ne ajută mult pentru propulsarea canalului. Să vă abonați la canal, dacă aveți întrebări, poate am omis ceva să vă spun, îmi puteți lăsa în comentariile clipului, vă răspund cu drag. Și de ce nu, puteți deveni membru al canalului și vă așteptăm cu noi la pescuit. Până data viitoare, noi vă dorim sănătate, numai bine, fire întinse! La revedere, zi frumoasă!